Vă salut, oameni frumoși! Așa cum am spus în video precedent, la care am făcut un unboxing la Withings Scanwatch Horizon, asta verde, frumușelul, am spus că o să fac încă un video în care o să îl pornim, o să-l configurăm, împerecăm cu telefonul și vă arăt câteva funcții pe care le are. Bun, l-am încărcat în prealabil puțin și el e pregătit pentru împerechere. Acum, pentru asta, eu am deja aplicația instalată pentru că mai am și altele de la ei. Este aplicația asta Withings, inimioara asta aici. Da? Îți faci un cont la ei, te înregistrezi și uite, deja el a văzut aici că a mai apărut un ceas. Și îmi cere mă întreabă dacă vreau să instalez, normal că vreau să-l instalez. Îmi spune că e recunoscut, e deja conectat pe Bluetooth. Îi dau instalare, împerechere și mi apare un cod pe display-ul ceasului pe care eu trebuie să-l bag aici în telefon. Și dau împerechere și mai departe el deja începe. A găsit că e necesară o actualizare a softului, o face acum, sper să nu dureze prea mult, nu a fost opțiunea mea, el consideră că are nevoie de asta. Uitați cât de repede se mișcă. Așa, acum spune că ceasul va fi restartat. De aici până se restartează el, o să vă arăt încă o dată puțin după site-ul lor oficial de la Withings. Da? Deci pe withings.com aveți toate detaliile legate de firma Withings. Da? Au tot felul de produse medicale, tot felul de produse de măsurare a diferitor parametri ai corpului nostru, toate produse certificate medical de cea mai înaltă calitate posibilă. Și, bineînțeles, avem ceasurile, care sunt acum mai multe modele noi lansate pe piață. Dar despre asta v-am povestit în video anterior. Asta este Horizon, asta este Nova. Și Horizon-ul este acesta, care încă mai este la ei la vânzare. Da? Deci asta este ceasul ăsta Horizon. Acum mergem mai departe cu configurarea și el mă întreabă acum dacă mâinile sunt amândouă către în sus, către ora 12, îi spun că da. Așa, și el începe și îmi spune că ceasul este activat. Și acum începe să îl configureze. Așa. Îmi spune că e pregătit, îi dai mai departe. Te întreabă pe ce mână vrei să-l porți. Eu o să îi spun că deocamdată pe mâna dreaptă. Dau drept. Și aici îți spune că trebuie să-l porți nu chiar aici în față, pe încăietură, ci puțin mai în spate, undeva la un deget de încăietură. Așa, îi spun că am înțeles. Și ceasul este configurat. Aici avem câteva intro-uri sau câteva indicații cum navighezi, cum îți activezi mesajele și cum îți setezi anumite ținte, țeluri pe care tu vrei să le atingi într-o zi, de exemplu, câți pași vrei să faci, câte scări vrei să urci, câți kilometri vrei să parcurgi și așa mai departe. Eu zic să trecem puțin prin astea, că despre asta este video acesta, da?
Deci împerecherea cu telefonul a fost mai mult decât intuitivă, tu nu trebuie să faci absolut nimic, că el își face, bagi codul care îți apare pe ceas și e gata. Acum deja suntem înăuntru în configurare. Eu zic să vedem cum navigăm puțin pe el, da? De exemplu, dacă apăsăm pe coroniță, am apăsat pe coroniță, apare ceasul, îi dai mai departe, scrollezi în sus, îți apare diferite moduri, de exemplu, măsurarea pulsului, după care pașii, după care metri, mai departe kilometri parcurși, etaje, aici nu știu cum măsoară el câte scări ai urcat, după aia avem un EKG, avem SpO2, adică concentrație de aer din sânge, și workout, funcțiile, aplicațiile de fitness. Așa, și respirația, dacă vrei să o măsori. Alarmă, poți să-ți setezi alarmă pe el și avem setări. În setări acolo mergi la, de exemplu, hai să vedem, dacă mergem în setări, avem așa, ne arată capacitatea bateriei, cât e încărcată bateria acum, după care avem funcția de nu deranja, da? Deci să nu te deranjeze când ești într-un meeting sau ceva, să nu ți se aprinde display-ul și să nu-ți vibreze, pentru că el chiar dacă nu are un difuzor, vibrează destul de audibil cumva. Deci se aude vibrația. Și atunci să nu distragă atenția, da? Și poți să îl activezi sau să-l dezactivezi. După aia avem aici un quick lock, care la mine e off. Dacă îl pui pe on, aia înseamnă că atunci când, deci e stins, când ai întors, vedeți, s-a aprins. Asta e quick lock-ul. S-a aprins display-ul și îți afișează ora. Așa. După care avem mâinile care atunci când eu le pun la on, atunci când mâinile stau aici pe ecran și obturează vizibilitatea, da, ele se dau la o parte. Acum nu sunt pe ora 12, dar ele pur și simplu se dau la o parte și îți lasă complet vizibil display-ul. Și se merge înapoi. Așa. Cam asta e o navigare rapidă. După care, activarea mesajelor pe telefon. Aici, dacă mergi pe activare, automat am activat anumite mesaje și inclusiv apelurile telefonice. Poți să le vezi cine te sună, da? Fără să mai scoți telefonul dacă nu vrei să răspunzi la apelul respectiv. Așa, și ca să le activezi avem aici opțiunea asta de activare. Te întreabă dacă îi dai voie să îți afișeze mesajele respective și aici poți tu să alegi pentru fiecare aplicație în parte de la care aplicație vrei tu să primești mesaje și notificări pe ceas, da? Pentru că nu vreau, de exemplu, de la toate. De exemplu, nu vreau de la Aftership ăsta, cel meu aici, nu vreau. De la Amazon, hai să zicem că da, activez. Amazon Alexa, nu mai vreau. De exemplu, la App Store, nu mă interesează. Apple Map, iar nu vreau. Ce mai am pe aici? Calendar, hai să zicem că da, că aș vrea, dar nu neapărat. După aia mai am un Casio Watch, nu vreau. Ceva legat de internet din casă, hai să zicem că aici, da, vreau și aici. De la aplicație de Esprit nu vreau, de la Facebook, hai să zicem că da, toate că nu mai sunt foarte activ. FaceTime nu vreau, Google Map, da, e interesant, Health și HealthMate, ja? Deci aplicația lor se numește HealthMate și aplicația Health e cea de la Apple. E foarte bine de știut că tot așa din setări mergi în setările telefonului și configurezi
ca toate datele colectate de HealthMate, aplicația proprie, să fie configurate automat cu Hail2 de la Apple. Eu consider asta e ok, pentru că am, de exemplu, la Huawei Smartwatch-ul meu, care tot așa se configurează cu Hail2 și atunci am toate datele, toate track-urile și toate activitățile mele încorporate într-o singură aplicație Hail2 de la Apple. Poate cândva va fi de ajutor. Așa, după aceea ce mai am aici? Huawei Health o activez și pe asta. Instagram, da, hai să zicem. E-mail, o să activez Yahoo Mail-ul. Vremea, Willhaben, de exemplu, Voist, WhatsApp și TikTok, Wallet-ul. Ce mai vrei tu să activezi după aici? PayPal, Netflix, Messenger-ul nu vreau, MediaMarkt și ce aplicații mai ai tu în telefon, YouTube, da? Deci primești notificări de la aplicațiile de la care doar tu vrei să primești, nu de la toate. Așa? Și după aia cu activitățile zilnice, câți pași vrei să atingi pe zi sau mai știu eu ce, da? De exemplu, am zis 10.000, asta văd că vine standard fixat pe el, da, e ok, e suficient și mai avem așa. Dacă vrei acum să vezi din prima cum faci o cardiogramă, da? Eu zic că hai să încercăm măcar una sau pulsul sau ceva, să vedem și cum măsoară senzorii, da? Cât de repede și ce anume trebuie să faci. Deci îl punem la mână, puteam să fac și la celălalt, asta e ok, așa, și facem o cardiogramă. Hai să vedem așa, un EKG. Aici îți spune ce este o electrocardiogramă, da? Îți spune cum funcționează inima și așa mai departe. Și aici îți dă o descriere a modului de folosință la care trebuie să fii de acord cu parametrii lor. Așa. Și acum zice să stai liniștit și să nu vorbești, să-ți pui mâna pe masă sau pe o suprafață plană, da? Și atunci la ceas, deci apeși pe coroniță, mergi până unde îți afișează EKG-ul, așa, apeși odată pe coroniță și ții mâna pe așa un sfert din ecran și ar trebui să stai cât de cât liniștit, să nu vorbești. Și 30 de secunde el începe și măsoară. Pe telefon se poate vedea deja cum măsoară și pe ceas secundele rămase. Sper să fie înregistrat dacă tot n-am tăcut din gură. Da, a înregistrat cu succes și spune că este în parametrii normal. Ok, am înțeles. Așa. Da, după aia ce mai avem? Să-ți măsori cu SpO2 senzorul saturația de oxigen în sânge. Se face în același mod. Haideți totuși să o facem ca să vedeți direct cum se face. Da? Aceeași fază, să stai liniștit, mâna pusă pe o suprafață plană și să fie cât mai strânsă cureaua pe mână ca senzorul să fie bine poziționat acolo. Așa. Aceiași parametri de acceptat.
Și tot așa, apăsăm pe coroniță, navigăm scrollând până unde avem senzorul căutat, adică aici SPO2, apăsăm și ținem mâna la fel un pic pe ecran, 3 sferturi, un sfert din ecran acoperim, 30 de secunde și încercăm să fim cât mai liniștiți ca să măsoare cât mai eficient. Sper să măsoare și asta. Da, tot așa, am măsurat cu succes. Îmi spune că sunt în parametri normali, 96%. Ok. După aia pulsul, da, și îți dă probabil câteva indicații cum să folosești aplicațiile de fitness aici, funcțiile de fitness, de sport. Am înțeles că sunt peste 41 de moduri de sport. Dar cam asta este procedura. Și asta este. Ceasul este conectat, este configurat cu succes. Da? Aici, în aplicație, da, pe Home, deci pe pagina principală, de exemplu, dacă mergi sus aici, lângă plusul ăsta este o iconiță cu un ceas, da, ca să vedeți mai bine. Când apăs aici, deja sunt toate ceasurile mele. Deci am scanwatch-ul normal, deci ăsta este acesta. După aia am ăsta pe albastru, care chiar e colorat cu albastru aici, deci este acesta. Și următorul va fi, bineînțeles, cel nou pe verde, adică acesta. Da? Și poți să-ți, foarte ușor când vrei să-ți dezactivezi mesajele, alarma, să-ți o setezi, după aia să-ți o anulezi și așa mai departe. Ai tutoriale, ai centru de ajutor și așa mai departe. Cam asta a fost. Ca să aflați mai multe, intrați încă o dată pe site-ul lor de la Withings, withings.com. Nu e greu de găsit și acolo găsiți toate detaliile despre ceasuri, despre toate produsele pe care ei le au. Așa, detalii foarte importante, foarte bine prezentate, exact ceea ce am făcut eu. Aveți și aici, de exemplu, cum se vede, cum să măsurați parametrii în mod eficient. Da? Ori cu Horizon, ori cu Nova, ori cu celelalte modele de la ei. Da? Mult mai multe detalii primiți aici dacă vreți să intrați. Da, cam asta am vrut să vă arăt și sper că am reușit într-o măsură cât de cât acceptabilă și într-un mod clar pentru voi, pentru fiecare. Dacă mai aveți nelămuriri sau chiar nu găsiți tot ce ați vrut să știți, scrieți-mi, vă rog, în comentarii. Eu am o experiență acum cu produsele lor de mai bine de 2 ani, de când am luat primul ceas de la ei și ulterior acesta, acum ăsta lantul. Probabil că va urma și un Nova, nu știu sigur, da? Aș vrea probabil să fac rozonul să fac o comparație așa, unul lângă altul, chiar dacă nu sunt diferențe mari. Bun, oameni buni, asta am vrut să vă arăt și încă o dată, eu le recomand cu încredere produsele lor. Le recomand cu încredere, dincolo de faptul că este un ceas normal, deci un design foarte, foarte bun, extraordinar de frumos designul ăsta, materiale de foarte, foarte bună calitate, da? Senzori de o calitate superioară, o firmă care a adunat deja câțiva ani de renume și se ține bine pe piață.
Eu zic să vă uitați cu credere și la ceasurile astea, nu doar la smartwatch-urile astea de duzină sau la cele care sunt deja consacrate, dar care costă cel puțin la fel de mult ca și unul din ăsta. Da? Prețurile diferă în funcție de shop-urile online pe care vreți să le luați. De exemplu, asta 380 și ceva acum pe Amazon, dar pe site-ul lor este mai mult, costă mai mult. Da? De exemplu, Nova e la o diferență de 200 de euro în plus față de ăsta. Eu am considerat că nu merită extra banii ăștia pentru ceea ce oferă ăla în plus. Plus că mie îmi place ăsta. Da? Bun, nu mai lungim. Scrieți în comentarii dacă vreți să știți mai multe sau ce anume exact. Încă o dată. Vă mulțumesc că sunteți cu mine. Haideți, vă rog, mai departe cu un like. E foarte important pentru mine, cu un subscribe, cei care nu ați făcut-o încă, și bineînțeles cu sugestiile și, foarte important, cu criticile voastre de orice natură ar fi ele. Până data viitoare, vă mulțumesc pentru timpul acordat, vă doresc toate cele bune, salutare!